Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare în ceașca de cafea. După cum puteți observa, avem două variante. Varianta numărul 1, ceșcuța vișinie, și varianta numărul 2, ceșcuța albastră. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două ceșcuțe cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Și bineînțeles că voi începe cu prima variantă. Din câte văd aici, cineva v-a supărat destul de tare. Aici văd că mai sunt persoane cu inițiala A, inițiala L, inițiala C, dar bineînțeles că pe parcursul etalării mai putem întâlni și alte inițiale, însă aici predomină destul de mult zodia Rac, dar bineînțeles că pot fi și alte zodii. Văd că voi aici ați sperat să se întâmple ceva din partea unei persoane, probabil persoanei dragi vouă. Poate că ați sperat să vă facă un cadou, poate că ați sperat să vă facă o mărturisire, poate că ați sperat să facă următorul pas și așa mai departe. Cumva ați crezut că există posibilitatea unei schimbări în bine. Însă, ceea ce se poate observa, văd faptul că această persoană, oarecum, v-a cam dezamăgit. Voi, prin ceea ce am spus puțin mai devreme, că v-ați dorit să facă următorul pas și așa mai departe, a fost cumva ca o dorință și v-ați dorit destul de mult să se îndeplinească dorința respectivă, însă, din păcate, ați suferit o oarecare dezamăgire. Văd aici pe cineva cu ochi căprui care vă urmărește de la distanță, poate pe rețelele de socializare sau poate voi urmăriți această persoană de la distanță, poate a intervenit o răceală între voi sau chiar o separare, iar acum vă uitați fiecare înspre celălalt, dar de la distanță, fără comunicare. Dar bineînțeles că în unele situații poate să fie vorba despre un fost sau o fostă care are ochii căprui și este la distanță în acest moment de voi. Acum, e clar, este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor. Însă, lucru care este cel mai important este că această supărare va trece destul de curând, va trece destul de repede. Aici cred că este vorba de zile. În primul rând pentru că văd că discutați despre această supărare cu cineva, iar nu peste foarte mult timp. Eu aș crede că imediat, poate la începutul lunii martie sau ceva de această natură, această persoană revine în viața voastră sau chiar vă rezolvați problemele în legătură cu această persoană. Nu știu de ce, dar în foarte multe cazuri rezolvarea acestei situații care a intervenit între voi se datorează, să spun, și copilului. Adică, poate vă împăcați de dragul copilului sau poate că vă împăcați pentru că vă dați seama că sunteți însărcinată, da? Deci este ceva în legătură cu copil. Aici, pentru o mare parte dintre voi, această împăcare vine pe data de 7 martie, dar, bineînțeles, este bine să calculați și 7 zile de când vedeți acest videoclip, indiferent de ziua în care vedeți acest videoclip. Pot fi 7 ore, 7 zile, da? Sau chiar 7 săptămâni. Văd că o influență foarte mare asupra acestei persoane o are o persoană cu inițiala P, sau poate că această persoană trebuie să stea într-o țară sau într-o localitate cu inițiala P destul de mult și nu se poate deplasa de acolo atât de mult pe cât ați vrea voi. Da? Deci este ca și cum ar fi un blocaj pentru această persoană la care voi vă gândiți.
Văd că în acest moment sunteți destul de mirați, mirate de anumite situații care s-au întâmplat sau care se întâmplă. Cumva parcă ziceți, băi, dar parcă nu mai recunosc omul acesta sau parcă nu mai recunosc femeia asta. Parcă s-a schimbat ceva, parcă înainte era altfel, parcă acum nu mai este așa și așa mai departe. Poate înainte era mai drăgăstos și acum vă dați seama că nu mai face gesturile pe care le făcea înainte, nu știu, sau nu mai vorbește cum vorbea înainte. Dar sunt niște schimbări pe care voi le sesizați și nu înțelegeți de ce se întâmplă aceste lucruri. Este bine să stați, să vă calmați și mai apoi să purtați o discuție. De ce spun acest lucru? Pentru că discuția care urmează să o aveți nu este o discuție de la bun început una drăguță, este o discuție destul de mult în contradictoriu, însă mai apoi ușor, ușor apele se liniștesc. Însă, așa cum am spus, este nevoie de răbdare și tact. Pe lângă asta mai văd aici că avem un N și un T și chiar avem un Y și un E și mai avem cifra 4 și cifra 9. Peste 4 puncte sau 9 puncte, cum ar fi, știți că eu repet, când zic puncte, mă refer la ore, zile, da? Sau săptămâni, când în viața voastră apare o veste, dar îi cumva ca și cum ar fi o noutate pentru voi. Nu este ceva la care să vă așteptați, nu este ceva la care să vă gândiți, n-ar fi nimic exclus aici. Să aflați, așa cum am spus și puțin mai devreme, unele doamne să afle că sunt însărcinate sau să fie ceva în legătură cu copii, dar sunt vești bune, da? Deci să ne înțelegem, sunt vești bune, nu sunt vești supărătoare. Poate aflați că cineva dintre membrii familiei urmează să aibă un copil, da? Nu neapărat voi. Dar ideea este că vă aduce bucurie această veste. Pe lângă asta, cele care v-ați separat de persoana dragă, să știți că văd că o nouă persoană se îndreaptă spre voi, o persoană care își dorește cu ardoare o relație cu voi. Voi cred că știți deja despre acest lucru. Eu, din punctul meu de vedere, din ceea ce văd aici, această persoană cumva v-a cam dat și înainte de înțeles despre această situație, însă voi, la momentul respectiv, ați refuzat, poate din cauza că erați deja într-o altă relație. Însă, acum, de ce nu vă deschideți inima? Dar, în același timp, așa cum am zis, poate să fie vorba și despre această persoană. Știți că v-am spus la început că cineva vă urmărește de la distanță. Poate să fie inclusiv vorba despre persoana respectivă. Acum, când vede că sunteți disponibilă, își face reapariția, da? Și își dorește să fie împreună cu voi. Dar îmi este foarte clar aici că până în data de 10 martie sau 10 zile de când vedeți voi acest videoclip, n-are importanță ziua în care eu postez acest videoclip, îl înregistrez și postez. Important este ziua în care vedeți voi acest videoclip, da? Deci când vedeți voi acest videoclip, chiar dacă îl vedeți în luna august, important este să, când zic puncte, să vă gândiți la puncte din momentul în care vedeți acest videoclip. Bun, îmi este foarte clar că în termen de 10 zile, da, sau poate 10 ore pentru o parte dintre voi, pentru alții 10 zile, pentru alții poate 10 săptămâni, îmi este foarte clar că situația voastră se va clarifica în sensul că nu o să mai fiți o persoană singură, ci o să fiți o persoană în cuplu. Dacă v-ați gândit
la probleme de sănătate, dacă le aveți, dacă nu le veți avea și așa mai departe, eu aici văd nu neapărat ca și probleme de sănătate, ci mai degrabă văd ca a fi un stres care vine înspre voi din partea unei persoane cornute. Această persoană cornută poate să fie și un membru al familiei, dar bineînțeles poate să fie și un șef, un coleg, o colegă care posibil să aibă 3 copii sau să aibă inițiala V sau Y și această persoană să vă dea destul de multe bătăi de cap în sens de stres. Nu neapărat că aveți voi așa mari probleme de sănătate. E clar că asta nu înseamnă că o parte dintre voi nu puteți să fiți răciți, da? Să răciți sau ceva de genul. De ce spun asta? Pentru că aici mi apare foarte clar o persoană care tușește, o persoană care are ceva probleme în jurul gâtului, dar atât. Adică nu are alte probleme de sănătate. Această persoană, într-adevăr, poate să fie o persoană din zodiacul chinezesc, zodia maimuță, sau poate să fie vorba despre o persoană cu inițiala M, da? Dacă sunt printre voi astfel de persoane. Inițiala, știți bine, poate să fie și de la nume și de la oraș, de la strat, da? Fiecare trebuie să vă gândiți exact ce înseamnă aceste inițiale pentru voi. Însă vă văd că, nu știu, poate că în timp ce ascultați acest videoclip sau poate chiar înainte să ascultați acest videoclip, ați oftat destul de așa, ați făcut un of, da? Ca și cum acel oftat a fost iar, ca și cum iar se întâmplă situația asta, iarăși se repetă lucrul acesta. Și așa mai departe, da? Dar să știți că nu este un off chiar atât de mare pe cum îl vedeți voi în acest moment. De ce spun asta? Pentru că nu foarte departe de momentul acesta veți da la spate acest oftat. Poate pentru o parte dintre voi L-O-F înseamnă ceva. Nu știu, anumite cuvinte, anumite semnificații pentru fiecare dintre voi poate fi ceva sau mai vorbim aici despre o persoană cu inițiala F care cară un inel în spate. Dacă aveți în preajma voastră, da, sau partenerul vostru sau partenera aveți o parteneră cu inițiala F, să știți că urmează să facă această cerere în căsătorie sau cel puțin să facă o propunere de stabilitate. Acum e clar că nu pentru toată lumea este la fel, dar important este să vedeți dacă persoana face anumiți pași sau nu înspre voi. Pentru o parte dintre voi, într-adevăr, această persoană cu inițiala F poate să fie vorba despre o persoană cu care în acest moment sunteți doar în flirt, poate fi începutul unei relații, dar este o relație care va dura, o relație care va fi destul de stabilă. Când zic că este o relație care va dura, mă refer la faptul că poate dura 1 an de zile sau 2 sau 5 sau 10 sau cine știe, 100, da? Dar ideea este că nu pentru toată lumea această relație durează la fel. Pentru unii, așa cum am spus, poate dura 1 an, dar cel mai mult, mai puțin, dar cel mai mult, poate dura și cel mai mult până la adânci bătrâneți, da? Ca și în povești. Depinde de la situație la situație. Dar îmi este foarte clar că pentru o parte dintre voi viața din punctul de vedere sentimental se va schimba și deja schimbările au început, chiar dacă poate încă în acest moment nu le vedeți, dar urmează să le vedeți foarte, foarte curând. Eu cam atât am avut de spus despre voi. Da, schimbările sunt în bine, dacă asta era întrebarea voastră. Deci de ce spun că sunt schimbări în bine? Pentru că văd că urmează inclusiv să faceți o călătorie cu mașina și această călătorie vă face plăcere. Eu cam atât am avut de spus pentru voi și voi trece la varianta cu numărul 2. Această
ceașcă albastră, da, așa cum am spus. Văd că și la voi situația este una destul de întunecată. Din păcate, văd că sunt situații destul de greoaie, nu știu de ce, poate așa este starea voastră în acest moment, dar ideea este că totul va trece și va trece cu bine. Văd aici că avem inițiala R, avem 2 de R chiar și cifra 31. Poate că sunteți născuți într-o dată de 31 sau poate că acest 31 pentru fiecare dintre voi înseamnă altceva. Dar ideea este că văd că există, indiferent de problemele pe care le aveți, există și rezolvare. Rezolvarea, să știți că vine din partea unei... Aici nu știu dacă să zic că este bărbat sau femeie, pentru că cred că mai degrabă este o femeie, dar este o femeie cu putere de decizie, o femeie puternică, o femeie care e o luptătoare. Poate să fie vorba inclusiv, dacă aveți procese pe rol, poate să fie vorba de o judecătoare, de o procuroare, ceva de această natură, da? Deci este acel gen de femeie care bate cu pumnul în masă pentru a rezolva anumite probleme. Văd că o parte dintre voi urmează să participați la o adunare unde este foarte multă lume și cumva din toată adunarea aia femeia respectivă iasă în evidență și vă dați seama că vă poate ajuta, chiar dacă în acest moment nu vă dați seama cine este persoana respectivă. Poate că aici, pentru o parte dintre voi, nu știu, s-a întâmplat un deces și acum urmează să faceți succesiune sau ceva de această natură și cumva sunt probleme la succesiune, dar această femeie știe, poate e doamna notar, cine știe, știe să bată cu pumnul în masă și să spună, da, uite, asta este partea fiecăruia dintre voi, chiar dacă nu tuturor le convine acest lucru. E într-adevăr o situație destul de greoaie pentru voi, dar în același timp și benefică. De ce? Pentru că lucrurile se vor rezolva. Aici poate să fie vorba, eu am zis că poate să fie vorba despre o moștenire, dar poate să fie vorba inclusiv de partajul de la un divorț, da? Deci nu neapărat numai o moștenire. Voi știți cel mai bine despre ce este vorba. Însă, văd că oarecum v-ați pierdut speranța că lucrurile se pot schimba în bine, că fericirea poate să vină la voi. Chiar văd că nu mai sperați să primiți poate o cerere în căsătorie din partea unei persoane, e ca și cum ați luat inelul și l-ați aruncat cumva așa în sus și s-a agățat undeva în vârful copacului și nu mai ajungeți să îl dați jos. Da? Cam așa e dorința voastră în privința logotnei căsătoriei în acest moment, însă să știți că lucrurile nu sunt chiar atât de negre, sunt puțin mai gri, în sensul că acea creangă cu inelul nu este chiar atât de sus, nu este chiar atât de departe, ci este chiar deasupra capului vostru, doar că în acest moment nu vreți să vedeți această posibilitate, chiar dacă bărbatul respectiv sau femeia respectivă stă în fața voastră, parcă nu o vedeți efectiv. Dar lucrurile se vor clarifica. Într-adevăr, există multe discuții, multe certuri, multe bârfe, multe lucruri neplăcute care se spun, însă vă dați seama că toate aceste vorbe care se spun îs din cauza invidiei oamenilor, din cauza răutăților și așa mai departe și mai apoi le veți da pur și simplu la o parte. Dar până să înțelegeți lucrurile astea, cumva vă veți supăra și parcă o țineți așa, dintr-o supărare într-o supărare, până când vă hotărâți și spuneți, gata, de azi înainte nu mă mai interesează ce face X, Y, Z. Văd aici
Pentru o parte dintre voi vorba că discutați cu cineva despre pe partea de fertilitate, poate vă doriți un copil, dar în aceeași măsură, dacă nu vorbim despre copil, atunci vorbim despre partea de creativitate. Este posibil ca în perioada imediat următoare să aveți o creativitate aparte, să vă descoperiți noi talente, să faceți lucruri care poate până acum le-ați lăsat deoparte sau poate că nu le-ați făcut niciodată, nu v-ați gândit, dar uite, acum din această supărare iasă și acest talent la suprafață. Aici văd că o parte dintre voi vă gândiți că toate aceste lucruri, toate aceste neplăceri se întâmplă din cauza unei persoane că v-a făcut anumite lucruri mai puțin drăguțe. Însă să știți că lucrurile nu sunt chiar așa, pentru că dacă voi nu credeți în lucrurile acelea, acele lucruri nu se apropie de voi, dar cumva cred că mai degrabă vi s-au impus să credeți în lucrurile respective și din cauza asta cred că și credeți că anumite lucruri se întâmplă din acele motive. Aici, de ce spun asta? Pentru că voi cumva considerați că o anumită persoană sau persoana voastră dragă e cu totul și cu totul o altă persoană, da? Doar că acum, din cauza că, nu știu, a băut cafea cu nu știu cine lucruri și i-a pus nu știu ce în cafea, e cu totul și cu totul o altă persoană schimbată. Nu, această persoană așa a fost dintotdeauna, doar că alături de voi a purtat o mască. Iar acum, această mască, bineînțeles, îi cade jos și voi vedeți, de fapt, adevărata față a acestei persoane. Văd aici destul de multă îngrijorare din partea voastră și mai ales vă faceți foarte multe griji din punct de vedere al sănătății. Dacă vă gândiți sunteți atât de mult îngrijorate partea de sănătate, este bine să apelați la un medic, să faceți niște analize și să vedeți exact care este situația. De ce? Pentru că chiar dacă există anumite probleme, văd că se pot rezolva pe partea de medicamentație, nu este chiar atât de grav în acest moment, dar trebuie să respectați, nu știu, poate un regim, poate o medicamentație anume, să nu întârziați cu pastila, trebuie luată poate la aceeași oră sau să nu întârziați pe zile și așa mai departe. Și lucrurile vor reveni la normal. Urmează să primiți niște vești la început, să nu vi se pară chiar atât de bune, dar totuși veștile sunt bune. Așa cum am zis, dacă aveți un proces pe rol sau ceva de genul, este posibil să primiți niște vești în momentul respectiv când le auziți, să aflați cumva că să vi se pară că sunt contra voastră, dar de fapt când le analizați mai bine, vă dați seama că acele vești pe voi vă avantajează. Da, așa cum am spus, văd că din nou pentru voi partea de căsătorie nu neapărat că nu vă gândiți la ea sau cererea în căsătorie nu neapărat că nu vă gândiți sau că nu vă doriți, dar ați lăsat-o cumva undeva în urmă, parcă ați luat acea parte de căsătorie, ați închis-o într-o cameră și ați închis-o cu cheia și ați aruncat cheia undeva în mare, da? Deci cam așa se simte în acest moment această dorință a voastră. Dar, indiferent de cum se simte, lucrurile se vor rezolva într-un timp destul de scurt. Eu zic că până la jumătatea anului veți vedea lucrurile și dintr-un alt punct de vedere. Cam astea au fost informațiile și pentru voi, cei de la varianta numărul 2. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!